Nasturi croșetați. De multe ori am croșetat, am tricotat câte ceva și nu am găsit năsturei care să ne mulțumească sau nu am avut. Croșetăm noi, mai mici, mai mari. Cum procedăm? Luăm ața și un creion. Dăm de 10 ori. Scoatem. Creionul. Și apoi începem să croșetăm piciorușe simple până umplem de jur împrejur, dar dăm de multe ori ca să iasă mai groși. Dacă dorim, îl lăsăm așa, micuț. Dacă nu, îi mai facem un rând, luând amândouă firele. Dacă vrem să fie mai mari, deci la un picioruș facem două, la celălalt unul. Iar două. Iar un. Două. Apoi un picioruș. Să nu iasă nici foarte creț, nici rânjit așa. Am ajuns de unde am plecat. Lăsăm firul mai mare ca să putem coase cu el. Și gata, năsturelul croșetat. Sau putem pune perluțe. Deci îl facem puțin mai mare inelul. Și punem perluță în mijloc. Și apoi îl cusem.
Îl coasem numai pe centru aici. Și iată nasturelul croșetat, fără dureri de cap. Și tot așa, sau cel cu mărgică, și din alt fel de ață.